Bună seara, doamnelor și domnilor! Vă spune Mihai Mironică, bine ați venit la ProSport Live. Astăzi avem o ediție de colecție, cum se spune, pentru că alături de mine în studio sunt doi foști coechipieri. Unii spun că la FCSB, alții spun că la Steaua. Ei înșiși spun că au fost coechipieri la Steaua și într-o perioadă extraordinară. Ultima perioadă de grație a acestui club. Așadar, alături de mine în studio sunt Alex Borceanu și Raul Rusescu. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Alex, noi deja am legat niște relații de joc aici, de-a lungul conversațiilor noastre în emisiunea ProSport Live, dar ne bucurăm foarte mult să-l avem în premieră în emisiune și pe Raul Rusescu, căruia îi mulțumesc foarte mult pentru prezența în emisiune. Din ce înțeleg, Raul, este prima ta prezență într-o emisiune de studio după ce ai pus capăt carierei tale de jucător. Așa este. Îți mulțumesc foarte mult pentru această prezență. Acum, dacă eu am venit până la Ankara să te văd, da, cumva era firesc să vii și tu aici la noi. Mi-aduc aminte că am fost la Ankara, am comentat acel meci în care ai fost adversar al echipei, da, la care ai trăit cele mai frumoase experiențe atunci când jucai pentru Osmanlispor în cupele europene. Se fac 10 ani de când erați cu echipierii la ultimele mari performanțe, să spunem așa, sper să nu mă înșel, dar cred că acelea sunt ultimele mari performanțe ale Stelei, cum o numesc unii, FCSB, cum se numește ea oficial. Au trecut 10 ani, iată, Raul, da, cât de repede trec anii. Foarte repede, din păcate foarte repede, dar ne bucurăm că am făcut parte dintr-o generație frumoasă, că am reușit să câștigăm trofee și să avem o carieră de care să fim mândri, cred și eu și el. Mi-am permis o glumă cu Raul, pentru că îl văd așa un tip mai relaxat. Încercinea și cu mine, nu? Da. Nu, vreau să o gustăm împreună, ca să zic așa. Okay. Acum am aflat că Raul are o fată de 9 ani și glumeam cu el că fata a fost concepută după golul ăla cu Chelsea. Am făcut așa un calcul. Da. Dar el mi-a spus că Regencamp nu v-a lăsat. După acel triumf uriaș, nu v-a lăsat acasă. Ați rămas în cantonament. Da, a fost o situație complicată. Nu toate lucrurile care s-au întâmplat atunci au fost frumoase și pentru viața noastră unele lucruri ne-au dăunat pe parcurs. De ce? Pentru că, așa cum vorbeam în emisiunile trecute, în momentul în care ai o partidă, aduni anumite emoții și cel mai bine te debarasezi de acele emoții negative prin asta cu familia, nu prin asta cu colegul de cameră sau cu colegii tăi, oricât de frumoasă ar fi fost atmosfera. Iar chestia asta... Am înțeles că tu și obișnuiai să-l minți pe colegul tău de cameră. Îl mințeai într-una. În ce sens? Asta e gluma, deci, nu? Am înțeles că în acele vremuri foarte frumoase, colegul tău de cameră de la Steaua, cum se numea pe atunci echipa, era Adi Popa. El acum, în orice interviu pe care îl dă, recent a dat un interviu pentru emisiunea online Națiunea Stelistă. Și acolo el tot spune, tot pune această placă pe care o repetă toți fanii sub echipei CSEA Steaua, că au fost mințiți. Au fost mințiți că acea echipă în care voi trăiați acele momente de vis era Steaua. Și vreau să te întreb, dacă tot erai colegului de cameră și petreceai atât de mult timp cu el, că vă ținea reghe prin cantonamente, cum făceai de-l minții atât de bine? Că săracul chiar credea atunci că el joacă la Steaua. Da, asta e o glumă pe care... N-aș ști cum să comentez ceea ce a spus Adi și în principal nici n-aș vrea. Ideea e că fie că s-a numit Steaua, fie că s-a numit FCSB, noi am jucat împreună la o echipă. Să negăm existența acelei echipe, pentru că practic asta facem, în momentul în care spunem că da, s-a înființat CSEA 2012-2013, nu știu. 2017, cam așa. Da. Vorbim de o echipă care s-a desființat, să-i spunem, în 2001-2003, vorbim de vechea Steaua, să spunem, Steaua care a câștigat Cupa Campionilor Europene, și apoi noi împreună am jucat la o echipă. Nu putem să negăm existența acelei echipe. Oamenii care au fost pe stadion nu poate să nege existența acelei echipe. Noi am jucat la o echipă, acum trebuie să vedem ce se întâmplă cu echipa aia și cei care spun că acea echipă n-a existat,
trebuie să vină cu... Nu eu trebuie să demonstrez că echipa n-a existat. Ei trebuie să demonstreze că n-a existat. Raul, de curând, colegul vostru din acea perioadă, Alex Kipciu, a fost jignit de cei care acum 10 ani erau suporteri. Pentru că a fost un meci CSEA Steaua, Universitatea de Cluj. Și el a jucat în Ghencea, acolo, în fața suporterilor celor de la CSEA Steaua și suporterii l-au jignit, au spus că este sclavul lui Becali și așa mai departe. Înțeleg de la tine că nu e, când spui că nu e singur, probabil te refer că și tu ai trăit astfel de experiențe. Ca a fi jignit, nu cred că mai e o surpriză. Suporterii adversi te jignesc, asta se întâmplă pe orice stadion, în orice colț al lumii, așa că nu e o problemă. Nu cred că a fost o problemă pentru el. Că de altfel a și jucat în meciul respectiv, a și marcat. E adevărat, a jucat bine, dar după ce s-a terminat acel meci, a avut acel moment spectaculos în care... În care și-a spus părerea, și-a menținut-o și... Eu, adică, nu am văzut nimic foarte, foarte urât din partea lui. Și-a spus părerea și asta e părerea lui. Și asta crede el despre ceea ce se întâmplă acolo. Alex, CSEA Steaua sau, mă rog, suporterii ar fi dorit să apară o suspendare drastică pentru Alex Kipciu pentru acele declarații pe care le-a oferit atunci. Suspendarea ta nu cred că poate să mai ceară, că nu au de unde să te suspende. Bine. A mea? Da. Pentru că și tu, să zicem, ai putea fi vizat de o suspendare. Mergi la Mondialul de mini-fotbal acum și poate, cine știe... Da, nu e cazul, sunt două sporturi diferite, cel puțin în aparență, dar sunt multe lucruri care se aseamănă. Cumva Alex Kipciu a spus lucruri pe care noi ceilalți n-am avut curajul să le spunem. Modul în care le-a spus e strict problema lui, dar a punctat câteva lucruri, și anume faptul că suporterii pe care cei de la CSA iau erau în tribună la acele meciuri despre care am discutat mai devreme că n-au existat. A toate meciurile care spun că echipa n-a existat, erau acolo. Sau o și parte a lor au fost acolo. Și generația dinaintea noastră și generația noastră erau acolo. Peluza Sud era acolo. Așa că... Da, nu știu dacă... După aceea mergem mai departe, nu știu dacă suporterii sau dacă suporterii sunt cei care legiferează sportul și dacă suporterii celor de la CSEA sunt cei care legiferează fotbalul și cine este suspendat sau cine nu este suspendat, ținând cont de întâmplările care au existat, spre a dau un exemplu la acel meci cu Dinamo pe Național Arena, cred că niciun suporter nu este în măsură să ceară vreunui for suspendarea unui jucător. Adi Popa este cea mai sonoră voce pentru suporterii CSEA Steaua din generația voastră. Mă gândesc că sunteți aici, mai comunicați, vă mai întâlniți, ați fost prieteni, colegi în acea echipă minunată. Raul, ți s-a mai întâmplat să mai discuți în ultima vreme cu Adi Popa, inclusiv pe acest subiect? Pe acest subiect n-am mai discutat de ceva timp. Dar, așa cum am spus, este părerea lui. Dacă el asta crede, atunci ce pot eu să-i spun lui Adi Popa? Nimic. Dacă el crede că noi facem parte dintr-un master plan... Da, și apropo de e foarte bine că mi-ai adus aminte de acest detaliu pe care l-a precizat în interviul recent de care spuneam. El vorbește despre un plan, un master plan, așa cum îi spune Raul, un plan din acesta uriaș, gândit de Gigi Becali, un marketing agresiv și toți oamenii care apar în spațiul public și spun, printre altele susțin această idee că FCSB este Steaua, fac parte din acest master plan al lui Becali, de a spăla oamenii pe creier, spune Adi Popa. E o expresie foarte dură pe care fostul vostru coleg Alex o folosește. Nu știai că speli oameni pe creier, dar uite. Da, e ceea ce declară Adi Popa e strict problema lui și fiecare responsabil pentru ceea ce spune. N-am nimic de comentat.
Cred că am spus suficient despre CSA. În seara asta n-aș vrea să mai vorbesc despre ei. Mie mi-ar plăcea foarte mult, odată ca Adi Popa să ne fie și el invitat și, sigur, oamenii din toate părțile. Am discutat de foarte multe ori, de exemplu, cu Florin Talpan aici în emisiune și cu foștii mari jucători ai Stelei care susțin această idee că CSA, Steaua sa, s-a oprit cumva și are început istoria prin 2017, Tudorel Stoica, Ștefan Iovan, cu toții mi-au fost parteneri de discuție în emisiune, dar mi-ar plăcea chiar în această emisiune, dacă am putea să facem un dialog în trei, voi cu Adi Popa, colegul vostru, ar fi ceva în super. Seara asta. Da, în seara asta. Încerca să luăm legătura cu să vedem dacă... Azi că nu vreau să mai vorbesc despre asta. Bănuiesc că nu vă deranjează să discutați cu colegul vostru cu care ați făcut lucruri atât de mari. Așa cum spuneam mai devreme, dacă suporterii nu pot cere suspendare, eu nu pot să vă spun vouă pe cine să invitați sau nu telefonic în emisiune, așa că este... Abănuiesc că nu-ți dorești în interior să nu vorbești cu Adi Popa. Nu, vorbesc cu Adi Popa, da. Nu are nicio legătură, nici nu știam despre această situație decât în această seară și... Nu a fost ceva la care ne-am gândit, da. Dar da, pentru că a curs așa discuția, mă gândeam că ar fi frumos să discutăm împreună, toți trei. Dacă va trebui să spun ceva, voi spune. Mi-ar plăcea să avem o discuție, pentru că sunt multe alte lucruri pe care le putem discuta, dar așa cum am spus, voi hotărâți cursul emisiunii până la urmă. Raul, da. Sunt 10 ani de la acele meciuri de neuitat pentru toți suporterii până la urmă care... țin cu fotbalul românesc, pentru că voi atunci reprezentați România, marile meciuri cu Ajax, cu Chelsea. De exemplu, la meciul cu Chelsea a fost acea lovitură de la 11 da. Metri, prin care tu ai decis o victorie uriașă. Chelsea, în acel moment, era deținătoarea trofeului Europa League. Cât de mică s-a făcut poarta în momentul în care tu stăteai față în față cu portarului Chelsea? Poarta a rămas la fel. Era cumva Petr Cech în poartă? Da, el era în poartă. Deci el era uriaș. El era uriaș, poarta era mică. El era uriaș, poarta era foarte mică. Nu că vreau să mă laud sau așa, dar întotdeauna mi-a plăcut să-mi asum responsabilitate, mai ales pe teren, și îmi plăcea de fapt să execut penaltiuri, 11 metri, și o consideram o calitate de-a mea. Știam foarte bine ce am de făcut și din punctul meu de vedere, lucrurile au fost destul de simple. După ce ai transformat acea lovitură de la 11 metri, ai trăit cea mai mare satisfacție din cariera ta de jucător? Nu știu dacă cea mai mare, dar e un sentiment pe care nu pot să-l descriu. Adică n-am... Descrie lui Alex, că el l-a trăit mai rar. Deci, convins că și el era foarte... Sigur, era la fel de... Așa, cum ți-am zis și mai devreme, nu cred că la noi, la momentul respectiv, am realizat performanța pe care am făcut-o și ce echipă bătusem. Și... Ce mi se pare extraordinar, iarăși, este faptul că erați foarte mulți români în acea echipă, într-o vreme în care fotbalul are niște multinaționale, precum era și Chelsea. Voi acolo cu un grup, sigur, ați avut și cu echipieri străini, dar grupul acela, de nucleul echipei, era alcătuit din jucători români și ăsta mi se pare un lucru remarcabil. Așa cum Steaua în 86 a câștigat Cupa Campionilor Europeni numai cu jucători români și pe vremea aceea puteai să ai trei străini și Barcelona, de exemplu, sau Anderlecht aveau străini, marile echipe pe care Steaua le-a învins. Sau în 2006, când s-a făcut acea semifinală de Cupa UEFA, de asemenea, Steaua avea foarte mulți jucători români. Era portarul Carlos și nu știu dacă mai era un jucător străin care să conteze mult. Sigur că grupul e o mare parte a oricărui succes. În momentul când ajungi în cupele europene, cumva foarte aproape de fazele finale, sau aproape de fazele finale, să spunem, pentru noi e foarte complicat să aducem din străinătate jucători de mare valoare, străini. Pentru că jucătorii de mare valoare străini sunt plătiți cu foarte mulți bani. Echipele din România nu au această putere financiară. Și... De obicei, o echipă care reușește astfel de performanță concentrează foarte multe, foarte multe valori ale țării. Și asta s-a întâmplat în momentul ăla, pentru că mulți dintre noi jucam atunci în echipa națională, 5, 6, 7, în funcție de fiecare meci. La un meci am fost, cred că,
9 jucători, cei mai mulți convocați de la, din acea perioadă. Și cumva, dacă ajungi în cupele europene, în fazele să treci de grupe, de obicei în România ai o echipă de români, sau cu foarte mulți români, pentru că e foarte greu să aduci jucători străini care să fie într-adevăr la acel nivel. Plus că e foarte complicat să construiești un grup atunci când ai o multinațională. De asemenea, Raul, îmi aduc aminte de un gol foarte frumos pe care l-ai marcat cu un șut de la distanță. Aveai această calitate de a finaliza și de la distanță, deși tu erai vârf și de regulă vârfurile finalizează din careu, dar dădeai foarte bine și de la distanță mare din afara careului și mi-aduc aminte de golul acesta împotriva lui Dinamo, cred că chiar în Ștefan cel Mare a fost. Da. Bănuiesc că și el este acolo, nu știu, într-un top 5 sau ceva de genul acesta al golurilor importante sau care ți-au produs o mare satisfacție, pentru că pe vremea aia duelurile dintre Steaua și Dinamo încă însemnau ceva. Dinamo cred, că era o echipă puternică. Meciul ăla de care faci referință a fost în Ștefan cel Mare și noi nu eram chiar în perioada noastră cea mai bună la momentul respectiv. Și a fost o victorie destul de clară, așa, per total. A fost un 3-1 foarte, foarte frumos și de ținut minte. Asta ziceam că pentru un jucător care joacă la Steaua un gol frumos împotriva lui Dinamo, mă gândesc că înseamnă întotdeauna ceva special. Apoi am avut această experiență de a fi alături de voi la Gelsenkirchen când ați jucat împotriva unei mari echipe Schalke, foarte puternică, cel avea și pe Ciprian Marica în echipă, dar și pe Raul Gonzalez, era să zic Raul Rusescu, Raul Rusescu era la noi. Un atac extraordinar, numai numindu-i pe acești doi jucători. Și știu că amândoi ați marcat atunci, și Raul Gonzalez și tu, și am strigat în comentariul acelui meci că fiecare cu Raulul său, dar... A fost un gol colectiv foarte frumos la momentul ăla. Dar atunci la Schalke cred că am trăit cea mai mare dominare pe care am văzut-o vreodată. Cam vreo 20 de minute. 20? Mai jucă la Haifa. Mi s-a părut mai greu. Probabil că Maccabi a intrat, dar Raul a simțit că Schalke vă... E adevărat, una dintre cele mai mari domnilor. Și totuși atunci v-ați calificat, ați trecut de faza grupelor, pentru că Schalke a bătut-o pe Maccabi. Și atunci colega mea de atunci, Alexandru Tănăsescu, i-a spus lui Cristi Tănase, colegul vostru, să-i mulțumească lui Schalke pentru acel serviciu pe care l-a făcut. Și i-a spus să zică Danke Schalke. Adică mulțumesc Schalke în germană. Numai că lui i-a ieșit Danke Schalke. Sigur că e destul de dificil dacă încerci să spui legat, că și eu am zis-o acum așa. Adică... Se mai întâmplă, mai greșesc. Se mai întâmplă, da. Dar a rămas în folclorul fotbalului nostru, Danke Schalke. Noi, de exemplu, eu și colegii mei, foarte mulți ani după aceea, așa ne spuneam mulțumesc. Danke Schalke. A rămas și în folclorul nostru. A fost o chestie amuzantă, nimic deosebit. Dar a rămas și în folclorul nostru. De asemenea, în folclor a rămas noua denumire a lui Maccabi Haifa după ce v-a dat 5, Maccabri. Pentru noi nu, dar e, chiar după asta s-a întâmplat. Păi și după aia n-au venit la București. Sigur, da. Dar, și am jucat în 10. Da, și i-ați învins. Da. În 10 oameni, din prima repriză. Dar spune-mi, Raul, dacă tu mai sperai după înfrângerea de la Amsterdam din prima manșă că puteți să o eliminați pe Ajax? E sperat. Noi, cum a zis și Alex mai devreme, noi eram un grup bun, foarte bun, puternic și cred că dorința noastră de a ne realiza sau de a realiza sau de a ieși în prim plan a făcut diferența. Plus că în fotbal sunt momente care contează și dacă momentele alea le tratezi bine, poți să întorci o partidă de la 2-0. Pentru că tot l-am bârfit, Alex, în această emisiune pe colegul vostru, Adi Popa, să ne aducem aminte, nu știu, mie mi-a rămas în minte cât de bine a putut să joace împotriva lui Ajax. Avea un adversar foarte tare în De Ligt, care, nu De Ligt, pardon, Blind. Blind. Daily Blind. Fiul marelui jucător, la rândul lui, și el un jucător foarte bun, Daily Blind.
Și era adversar direct lui Adi Popa și mi-aduc aminte că un adversar direct atât de bun, Popa a făcut un meci mare atunci. În acele două duble, atât cu Ajax cât și cu Chelsea. Cu Chelsea a fost Bertrand și David Luiz, care îl dubla pe Bertrand și s-a descurcat extraordinar. Chiar... La ce echipă a jucat Adi Popa atunci? Termin că ajungem la aceeași discuție. Nu, de cum se numea? Da. Mi-ar plăcea să-i adresăm lui Adi Popa această întrebare prin Raul Rusescu eventual. Da. A jucat foarte bine și el și cred că toți am jucat foarte bine. Da, ați făcut o partidă extraordinară. Sigur, nu putem uita, de exemplu, golul lui Vlad Chiricheș. Și o primă repriză foarte bună acolo. Da. Cum îl vezi acum, Raul, pe Vlad Chiricheș, fostul vostru coleg din acele vremuri extraordinare? Foarte bine, Vlad. Chiar foarte bine, nu glumesc. Nu mai râde, mă. Nu e simplu să fii la televizor și păi nu e prima simplu, oară să fii întrebat. Îl văd foarte bine. Chiar serios, îl văd foarte bine și din toate punctele de vedere. Crezi că el, după această nouă accidentare pe care a suferit-o, poate să revină și să fie absolut din nou titular pentru FCSB? Fără probleme. Fără probleme. Are calitățile necesare. Sunt mulți contestatari la adresa lui. Tot timpul o să fie contestatari. Atunci el știe foarte bine ce are de făcut. E un tip profesionist. Se întâmplă să te accidentezi, dar sunt convins că are puterea să revină și să fie o piesă importantă, așa cum trebuie să se întâmple. Raul, sper să mă înșel, tu ai fost și în acea pe teren și în acea aventură extraordinară pe care a trăit-o Unirea Urziceni cu 8 puncte. Da. Nu greșesc, nu? Da. 8 puncte în grupele Champions League, ceva extraordinar. Un 4-1 fantastic la Glasgow, de exemplu, da, împotriva lui Rangers. Golul lui Onofraș cu care i-ați bătut și aici da, în Ghencea. Pe vremea aia putea să jucați în Ghencea, nu trebuia să vii cu asigurarea lui Pește, cu nu știu ce, de la nu știu ce avocat, de la nu știu ce ministru, de la nu știu... Prim-ministru nu trebuia să se implice ca Raul Rusescu și colegii lui să joace în Ghencea în Champions League. Mă rog, trecem peste anomaliile astea. Și aș vrea să te întreb cum erau Dan Petrescu versus Laurențiu Regecamp, că cu acești doi antrenori ai făcut aceste, da, ai avut aceste perioade extraordinare. Total diferiți unul de celălalt, dar doi antrenori care cel puțin pe mine m-au înțeles foarte bine și mă bucur că i-am avut în cariera mea, la momentele respective. A fost foarte bine pentru mine că l-am întâlnit pe Dan Petrescu la 17 ani. A contat enorm în dezvoltarea ta. Pentru mine, da, foarte mult. Și apoi... Da, tu ca un puș la 17 ani, cum era? Despre Dan Petrescu se spune că e un antrenor aspru. Da, era foarte aspru și cu pregătire foarte, foarte dură. Mi-a trebuit ceva până să... Adică am fost împrumutat două sezoane până să pot să fac pasul. Și când mă așteptam mai puțin, am făcut pasul spre prima echipă. Dar înțeleg din felul în care vorbești despre el că asprimea asta a lui totuși te-a ajutat în carieră. Da, m-a ajutat. M-a învățat foarte, foarte multe lucruri și, așa cum am zis mai devreme, chiar mă bucur că l-am întâlnit la vârsta aceea. Înțeleg că mai venea și cu niște pedepse. Se întâmplă. La fotbal se pot întâmpla multe lucruri. Alex, ce a însemnat Laurențiu Regecamp pentru voi cu acea experiență pe care ați trăit-o împreună la Steaua? Tu acum ești un antrenor în devenire, da? Studiezi foarte mult pentru a deveni antrenor. E Laurențiu Regecamp, cu care ai trăit acele momente extraordinare, un model? Te influențează în felul în care îți construiești profilul tău de antrenor? Nu mă influențează nimeni în modul în care îmi construiesc profilul de antrenor. Sunt lucruri bune pe care le pot lua. Modul în care gestionează grupul, modul în care lasă libertate jucătorilor atât timp cât ei sunt cât lucrează într-un cadru clar. Și aici am vorbit de disciplină și de modul în care te antrenezi, de comportament, de cultura din jurul echipei. Adică, prin cultură înțelegem cum ne comportăm noi
pe teren și în afara terenului pentru a ajunge de aici unde suntem la obiectiv. Cred că asta e abilitatea lui principală, de a construi o cultură. Sigur, fiecare echipă, fiecare club ar trebui să aibă deja o cultură. Antrenorul ar trebui doar să aibă grijă de ea. Deci te grupul pe care l-a... Poftim? Deci te influențează puțin. Nu, nu, sunt lucruri pe care le pot lua, nu mă influențează nimeni. Sunt lucruri pe care le pot lua de la oricine. Dacă tu îmi spui un lucru care e important, îl iau. Mă influențează Simon Sinek. Simon Sinek nu e antrenor. Da. Nu? Da. Ca să vorbim de pedepsile de mai devreme. Asta putem continua după emisiune. După emisiune, că n-am da. Cred că cum a construit acel grup, iar e un lucru, sunt lucruri pe care le pot lua sau le pot recunoaște. El, de exemplu, avea împreună cu Ana Maria Regecamp, înțeleg de la tine că și ea avea un rol important în viața socială a grupului vostru. Da, pentru că soțiile noastre veneau, ceea ce s-a întâmplat unic pentru mine, probabil și pentru el, niciodată soțiile noastre, prietenii noastre, iubitele noastre, n-au venit cu noi la vreo echipă în autocar, în avion, în deplasări. A, și ea a făcut posibil lucrul acesta. Da. Nu cred că ar cineva... Era un lucru important pentru echipă. Foarte important. Nevestele noastre se întâlnesc și acum, 4, 5, 6, 7, când... Cred că și mai mult, dacă ne chinuim puțin, ne strângem. Adică abilitatea lui și a ei de a gestiona... Soția lui Adi Popa, grupul a fost... Participă la... Nu merge mai departe în chestia asta, te rog. Păi nu, dar dacă Adi Popa s-a retras așa și spuneți că totuși soțiile au rămas prietene, ar fi interesant, nu, dacă soția lui... Nu pot discuta despre asta, e un subiect despre care nu pot să-l discut, îmi pare interzis. Ok, un subiect interzis. Nu interzis, nu pot discuta despre asta. Sunt lucruri și în pregătire pe care le pot lua, dar e un lucru acolo, e un lucru dincolo, în rest e vorba despre mine, despre ceea ce sunt eu și cum pot eu. Până la urmă, cei mai mari fotbaliști și cei mai buni antrenori sunt cei care totuși au o puternică notă personală, adică nu încearcă să fie... Adică nu poți să copiezi fie... nimic. De ce nu, și de ce nu poți să copiezi? Pentru că tu vei lucra cu totul al jucător. De exemplu, când eram copil, după ce a plecat Belodedici, pe care l-am iubit, după ce a plecat de la Steaua, mi se părea un fundaș fascinant, cel mai frumos fundaș pe care l-am văzut în viața mea, a apărut un jucător care îl copia în coafură, în mișcare, în felul în care ținea echipamentul pe el, tot la Steaua, pe aceeași poziție, Artimon se numea, și alerga tot așa cu coatele, cum alerga Belodedici, așa mai cu... în unghii drept, așa și... Și n-a ajuns... Nu spun că ăsta a fost motivul pentru care n-a ajuns un jucător foarte mare, cum era Brodedici, dar e bine să fii personal așa, să nu... Dar sunt atât de multe antrenamente, poți să iei antrenamentele oricui și e foarte greu să le pui în practică când ai jucători diferiți. Nu zic să nu fii copleșit de personalitatea unui om care ți-a plăcut în fotbal că... și să fii tu până la urmă, să fii tu însuși. Cât de mult contau aceste lucruri, Raul? Erau faimoase momentele în care voi vă întâlneați, faimoasele grătare pe care Laurențiu Regecamp le organiza. Da. Cât de mult, adică, ok, avem antrenamentele, avem pregătirea fizică, tactică, dar cât de mult contau lucrurile acestea de pe lângă antrenamente? Abilitatea lui de a gestiona grupul și vestioarul a fost remarcabilă. Și știa exact când trebuie să facă lucrurile astea, știa când să pună stop. Și cred că lucrul ăsta ne-a ajutat foarte mult. Despre Gigi Becali se spune că este cel mai dificil patron din fotbalul românesc. De cum ce? A fost relația ta cu el? Foarte simplă și ok. Înțeleg din partea ta că nu ești de acord cu această imagine, că el ar fi cel mai dificil patron din fotbal. Dar a spus-o chiar el, că la echipa lui, lucrurile sunt foarte simple. Și atunci nu... Eu cu el n-am avut nicio problemă și probabil nu o să am niciodată nicio problemă. Bănuiesc că nimeni n-a scăpat totuși de când este el patron. Absolut. De anumite critici, de anumite... Bănuiesc că toți cei care au jucat pentru Steaua le-au simțit pe pielea lor. De asta am și spus că în momentul în care a venit Omrani, am fost întrebat într-un interviu dacă va reuși. Și am spus că Steaua este un club total diferit. Și că este foarte greu să... Față de CFR Cluj, de exemplu. Față de CFR Cluj, da. Foarte greu să te impui și să reușești la Steaua.
E bine, acum apropo de aceste provocări pentru jucători care vin dintr-un universitate diferit. Alex, cum simți această încercare a celor de la FCSB de a-l relansa pe Dorin Rotariu? Un jucător care are niște luni de când n-a mai făcut antrenamente cu o echipă. Mă rog, s-a antrenat la Timișoara, dar mă refer să aibă contract cu o echipă să, la un nivel ridicat. Gigi Becali vrea neapărat ca el să joace încă de la următorul meci cu voluntari în campionat. Și are o perioadă foarte lungă în care nu s-a... îl vrea titular. Cum vezi această inițiativă a lui Becali? Crezi că e una inspirată, e una hazardată? E clar că dacă nu te-ai antrenat o perioadă lungă cu o echipă și mai ales dacă ești un jucător nou și ai colegi noi și intrăm în aceeași discuție, ai nevoie de o perioadă de acomodare care va dura probabil câteva luni. Sigur că poți să-l introduci în orice moment, dar în primul rând este o situație impredictibilă pentru el, pentru că nu-și cunoaște colegii, și în al doilea rând e o situație impredictibilă pentru colegii săi. Așa că e nevoie de o perioadă în care să se cunoască unii cu alții. Gândiți-vă că în momentul când introduci un nou jucător în vestiar și ai acolo 25 de inși, avem cel puțin 25 de relații noi, ca să vorbim de interacțiunea dintre relații care se schimbă, și nu vorbim aici de fotbal, vorbim și doar de interacțiunea umană. Apoi vorbim ce se întâmplă pe teren și lucrurile sunt... Care a fost fratele tău, cel cu care te înțelegeai cel mai bine la Steaua? Noi ne gândim că Mihai Pintilio, să spui. Nu, fotbalistic? Da. Fotbalistic, instinctiv, cred că cu Mihai. Cu Mihai Pintilio, da? Cred că cu Raul. Acum nu spui că e nu, aici. Nu, dar el știe asta, nu. Și cred că cu Tănase. Cred că cea mai... Tănase ar spune că cu Tătărușanu. Da. Și Sucala probabil. Au fost câțiva. Mi-aduc aminte de cornele tale pentru golurile lui Suca cu capul. Va ieși de câteva ori această schemă. Dar așa uman, extra fotbalist? Uman o să râdeți, dar se spune că eu cu Raul mă înțelegeam cel mai bine. Păi așa era. Așa era. Deci Raul, am nimerit-o bine cu acest lucru. Da, cu Raul. Bine, mă înțelegeam foarte bine cu Raul. Raul e valabil și dinspre tine? Adică știi că Alex avut, era printre da, favoriții tăi? O relație foarte, foarte bună și ok. E bine să te pui bine cu capitanul. Nu așa. Atunci înseamnă că n-am mai avut o relație. Când a devenit el capitan sau mai... Nu. După. După că eu eram nou venit, el era nou venit. Da. Când am devenit capitan, eram destul de noi veniți la echipă. Câteva luni venisem în vară, nu? Acum l-ai convins pe Reghe să te pună capitan? Așa de repede. Nea Gigi m-a pus capitan. Asta e replica... Primul sezon n-a fost Laurențiu Reghe. N-a fost Laurențiu Reghe. Dar oricum mi se pare replica seria asta. Nea Gigi m-a pus capitan. Asta e adevărat. Adică, practic, s-a întâmplat. Fizic s-a întâmplat. De ce te-a ales pe tine să fii capitan? Ți-a spus lucrul acesta? Ți-a spus de ce vrea să fii capitan? La momentul ăla a spus niște lucruri, nu pot să-mi amintesc, și chiar dacă mi-aș aminti unele dintre ele, n-ar fi... Au trecut 12 ani. Ai vrut să refuzi? Ai avut impulsul? Da, a fost discuția asta. Am discutat deja că impulsul a fost să spun că există. Adică am spus că Tătărușanu era capitan și mă gândeam la postura în care voi fi pus, și nu e vorba că refuz banderola echipei, ca să nu ajungem pe tărâmul discuției de la început, dar e o situație ingrată, te simți cumva într-o situație complicată. Un coleg de-al tău e capitan și tu ești pus capitan, mai ales că el nu era acolo, era accidentat, a fost... chiar de față era mai simplă situația. Și mi-a fost teamă de cum va trebui să gestionez situația, mai ales că eram nou venit. Raul, pentru tine, Raul Gonzalez a însemnat ceva special și pentru că porți același nume ca și el și a fost ca și tine pe aceeași poziție și un atacant fabulos. Și... Nu, că a fost un atacant fabulos, da. Îmi plăcea foarte mult de el la modul cum joacă, dar numele n-are nicio legătură. A fost pur și simplu dorința tatălui meu. Nu, dar zic că ulterior pentru tine ulterior, a devenit ceva special, pentru că aveți același nume și juca pe poziția ta și era extraordinar. Da, și... oricum sunt fan Real Madrid, așa că... Un motiv în plus. Foarte în plus și, într-adevăr, era un jucător
incredibil de bun. Ai reușit să faci schimb de tricor cu el atunci la Gelsenkirchen? Nu, am un tablou foarte mare. Am făcut marcaj la un corner. Și am o poză super mișto și am un tablou super tare. Ah, deci ai un tablou cu tine și cu el și ai o amintire, o amintire specială. Alex, care este cel mai important tricou pe care l-ai capturat după meciurile acelea internaționale? Pentru mine cel mai important e cel cu robă, nu știu de ce. Dar am avut tricoul lui Raul de la Gelsenkirchen și l-am dat. Ah, deci tricoul ajuns la tine. Da, eu l-am luat. Da. Prietenul meu cel mai bun, vezi? El era bun la deposedare și te-a deposedat și de... Și chiar era o poveste la momentul ăla și eu văd că nu o mai aud în momentul ăsta. Voi cum să stai la ușa vestiarului? Și de obicei jucătorii care jucau mai puțin sau care jucau la, nu neapărat la cele mai mari echipe, vorbeau despre chestia asta. Cum să stai la ușa vestiarului? Da, bineînțeles, stai la ușa vestiarului, schimbi tricou cu acel jucător. Atunci ai stat la ușa vestiarului lui Șarche? Nu. Ne-am întâlnit pe tunel, i-am cerut tricou pe teren, mi-a spus că ne întâlnim pe tunel și mi-l dă, pentru că nu poate să iasă dezbrăcat. Uh-huh. Însă ok, m-a zis pe tunel, era acolo, mi-a dat tricou, i-am dat tricou. Foarte mulțumit. Și la, bănuiesc la un România-Olanda ai făcut rost de tricoul lui Roman. Da. Pe care îl prețuiești cel mai mult. Da, nu știu de ce. Am păi eu știu de ce, pentru că mie Roman mi se pare un geniu. Da, a fost un extraordinar jucător. Dar mai sunt și eu jucători a căror tricoul am. N-aș putea spune că Roman a fost cel mai mare. Probabil că David Silva e cel mai mare jucător care am făcut schimb de tricou. Aha. Mă refer la... După ce te-a schingiuit în meciul ăla cu Manchester City... Dar m-a schingiuit la mai multe meciuri, nu doar la... Ah, da, v-ați mai întâlnit. Am mai jucat cu Manchester City și la fel s-a întâmplat. Da, și chiar în perioada în care 2010, când el era campion și campion mondial. Da. Gana, acea echipă senzațională a Spaniei, de asta spun că probabil e tricou cu cel mai... Da, și el a avut un rol extraordinar în acea supremație a Spaniei care a subjugat lumea fotbalului în acei ani. Raul, care sunt cele mai frumoase intersecții în fotbalul internațional așa de care îți aduce aminte? Mă, cred că pentru mine cel mai frumos lucru a fost că am putut să joc pe multe stadioane și stadioane frumoase și în Europa. Și asta e lucru care n-am cum să-l descriu nimănui. Am jucat pe multe stadioane și în Anglia și în Spania și în alte țări. Și e ceva superb. Chiar dacă la Sevilla, fiind o atmosferă super tare și super mișto, n-am apucat să joc foarte mult, chiar a fost mișto. Da, suporterii Sevillei sunt printre cei mai frumoși. Iată, când aud această concluzie a carierei tale, că te-a bucurat foarte mult că ai putut să joci pe stadioane importante, în multe locuri, și lucrul acesta l-ai făcut inclusiv cu Steaua. Până la urmă, despre asta e vorba când e vorba de Steaua. Steaua are cea mai mare istorie europeană. Și nu poți acum să vorbești despre o echipă care merge cel mult până la Pătârlagele și la Metaloglobus și așa. Îi spui Steaua, nu știu. Adică mă întorc la discursul lui Alex Chipciu, care zicea, nu se poate să spui Steaua. Adică eu nu m-aș, zice Alex Chipciu, eu n-aș putea să mă îndrăgostesc de Steaua, copil fiind, dacă echipa are jucătorii pe care are acum, joacă cu Metaloglobus și cu viitorul Pandurii sau mai știu cu cine joacă și așa mai departe. Pentru că vedem un fost jucător al Steaua care spune, pentru mine tocmai această experiență de a juca pe mari stadioane m-a încântat foarte mult și asta ți oferea Steaua, o expunere europeană. S-a făcut întotdeauna. Și e foarte greu acum să... Adică ca și cum... Ai spune, deodată, Real Madrid e o echipă care joacă doar cu Badajoz și cu Merida. Asta e tot ce face Real Madrid. Vrei să comentăm noi toate chestiile astea? Da. Oricum, am plecat de la această afirmație. Eu unul persoan n-am ce să comentez la toată treaba asta. Eu am părerea mea, mi-o susțin și punct. Toată lumea o știe, adică nu e un secret și atât. Alex, mai devreme ne-ai spus că este dificil pentru un jucător, sau, pardon, Raul, tu spuneai că ai simțit că pentru Omrani va fi o experiență dificilă pentru că este un cu totul alt
un alt model de club, să zicem, Steaua față de Frecluj, da, sau FCSB, cum se numește acum. Spune dacă simți că ar putea fi o dificultate în acest punct de vedere și pentru Dorin Rotariu, un fotbalist care a jucat mult timp la Dinamo, a fost lansat în fotbal de Dinamo și care acum vine la FCSB. Cum te aștept să fie pentru el integrarea în această echipă? Ținând cont că nu a jucat de mult timp, aici va fi problema principală. Și acum zice Alex, dacă se va adapta la ceea ce înseamnă Steaua și la ceea ce necesită să joci la Steaua, va fi bine. Pentru că, repet, nu este ușor să joci la Steaua. Tu ai fost vârful această echipă. Gigi Becali l-a dorit vârf când l-a luat pentru poziția de atacant central. Mihai Stoica a insistat, a zis nu, că e mai potrivit să joace în dreapta, că acolo s-a consacrat el. Se pare că Gigi Becali a cedat la acest discurs al lui Mihai Stoica. Tu cum simți lucrurile? Crezi că Dorin Rotariu ar putea fi și atacant pe poziția pe care ai jucat tu? Eu nu prea l-am văzut atacant. Cred că în bandă iar prinde mult mai bine. Asta depinde de el, depinde de ce se întâmplă la antrenamente, cum îl văd antrenorii, depinde cum hotără strategia și atunci se decide. Alex, aș vrea să ne mai întoarcem un pic la vremurile acelea. Putem să comentez subiectul ăsta și ne putem întoarce. Vrei să... Da. Te rog. Da. Da. Ce putem învăța, de exemplu, de la Guardiola? Ne uităm la meci și ne uităm la Akanji, un jucător extrem de masiv, înalt, puternic, fără mare agilitate. Care nu reușește să-l ajungă pe Mihăilă deloc la golul pe care îl marchează cu Elveția. Și nu ne-l imaginăm niciodată ca jucând într-o poziție de mijlocaș central, ba câteodată formând un triunghi cu Rodri și cu unul din ceilalți doi jucători care joacă undeva în spatele linie de mijloc în zona centrală la Manchester City. Și totuși vedem dispus în acea distribuție. Chiar și la cel mai mare nivel, unul din cei mai mari antrenori din lume experimentează. Îl încearcă și pe o poziție, îl încearcă și pe alta și la final vom vedea. L-a încercat pe Walker, a încercat cu Stones și a fost extraordinar, dar momentan Stones a fost accidentat sau ceea ce s-a întâmplat, nu știu exact. Și vedem cum cei mai mari antrenori din lume experimentează. Nu putem să spunem despre niciun jucător din lume, văzând asta, că da, poate juca doar acolo sau doar acolo, până nu-l aducem în teren. Alături de colegii lui... Ce e această imagine cu Pep Guardiola și Gigi Becali în același context? Tu pui în acest context, eu am vorbit în general despre faptul că da, un jucător pare că poate juca doar într-o poziție, dar hai să vedem dacă nu cumva poate juca și în alte poziții și câteodată unii dintre jucători cu care Pep a experimentat și cu care alți antrenori au experimentat au reușit să joace mai bine în alte poziții. Nu pot să nu abțin în mijlocul acestei expunere pe care o ai acum să-l întreb totuși pe Raul, dacă Gigi Becali pe vremea voastră era la fel de antrenor ca acum. Expresiv răspuns, colegul nostru de la cameră, nu? Colegul, nu? Da. E o expresie faimoasă. Altă întrebare, poți să o folosești pe asta? Nu. Cred că s-a schimbat puțin de-a lungul anilor, dar în principiu dorința lui cred că a fost acolo dintotdeauna. Și cred că există antrenori care au reușit să jongleze cu chestiile astea. Adică dacă erai antrenor la Steaua, trebuia să ai această abilitate de a-l convinge... Cel mai probabil. Da. Alex, deci nu ți se pare absurd această dorință a celor de la FCSB de a-l încerca pe Dorin Rotariu și ca atacant? Nu, n-am spus asta. Am spus că, în general, cred că singurul lucru cu care putem să... Nici când introducem jucătorul pe anumite poziții și joacă pentru o perioadă de timp, nu putem să spunem jucătorul ăsta nu poate juca acolo. Nu. Pentru că e un factor. E un cumul de factori. Eu nici nu știu, de exemplu, Cancelul, care a jucat la el niște ani, ce este el de fapt, fundaș dreapta sau fundaș stânga. Și de foarte multe ori construia din zona centrală. Da. Da. Adică nu putem spune de ce, pentru că în momentul în care joci o poziție diferită, ai în jurul tău niște colegi. Și poate dacă ai avea alți colegi în jurul tău, acei colegi te-ar pune într-o anumită situație în care ceilalți nu te-au mai pus. De exemplu, dacă noi suntem patru aici, da? Și noi trei și cu colegul de la cameră, și doi dintre noi ar fi schimbați cu Xavi și cu Messi, ceilalți doi aveau o zi foarte bună, pentru că Xavi și Messi ți-ar pasa mingea
cu un moment, dintr-o poziție, într-un moment, cu o direcție și cu o viteză în care ai fi tot timpul liber. În schimb, dacă eu îți voi da o anumită pasă sau tu vei da o anumită pasă, diferența e colosală. Raul, pentru că Alex a amintit de acești monștri sacri, Xavi, Messi, tu ai ajuns în Spania într-o perioadă în care ei încă erau acolo, sus, nu? Cum a fost să trăiești de aproape acea echipă magică a Barcelonei? Din nefericire n-am putut să joc, să fiu pe teren, dar să știi că experiența e ireală. Adică calitatea este la un nivel ce nu am văzut. Mă refer lucruri simple, făcute bine și lăsând pe Messi la o parte. Xavi, Iniesta, Busquets. Lucruri simple, dar incredibil de bine. E o vorbă că atunci când vezi astfel de fotbaliști, se pare că fotbalul este un joc simplu, pentru că tocmai că ei, cum spui, fac lucruri care par simple, dar le fac impecabil atunci când trebuie și atunci jocul curge foarte bine. Acolo la Sevilla, povestea mea, drag Belodedici, că a trăit iarăși un moment magic al întâlnirii cu Diego Armando Maradona, care a jucat pentru Sevilla și care în continuare ce putea să facă cu mingea era ceva neverosimil. Bun, am vorbit despre Dorin Rotariu, care este o miză importantă pentru clubul la care ați jucat și voi. Acum să vedem dacă el va debuta. Vedem pe Dorin Rotariu cu declarații oferite în premieră în această ipostază de fotbalist la FCSB. Eu mă simt bine, am avut o săptămână bună în care m-am pregătit și sunt pregătit de meci. La ce nivel crezi că ești? O să vă la meci. Eu sunt 100% și mă pregătesc 100%. Eu m-am pregătit la Timișoara, am făcut cu ASU și sunt la un nivel bun, zic eu. Nu este prima oară, nu este un lucru nou faptul că am primit ofertă de la Steaua. Cam pot să zic că în fiecare perioadă de transfer au fost conversații, au fost propuneri și am considerat că acum este cel mai bun moment pentru că îmi doresc să revin la echipa națională și să fiu campion. Dorin Rotariu, care folosește acest cuvânt periculos, Steaua, atunci când se referă la echipa la care a ajuns, urmărindu-l, sigur, și cu imaginea de Dinamo Bist pe care a avut-o în fotbalul nostru, urmărindu-l acum în această ipostază de jucător la FCSB, la marea rivală, mi-aduc aminte de o declarație fabuloasă. Au trecut foarte mulți ani de atunci, dar mi-a rămas în minte. Cosmin Matei a fost la Steaua și la un moment dat a fost îndepărtat de la Steaua. N-a dat foarte mare satisfacție și a ajuns la Dinamo. Și el, cum e acum Dorin Rotariu la FCSB, în prima lui apariție, într-o conferință de presă, spune: am fost la Steaua, am avut o șansă acolo, asta e, n-am reușit să profit de ea, acum sunt la Dinamo. Deci mi s-a părut așa că, fără să vrea, Dinamo a fost prezentată ca fiind o soluție nu tocmai fericită după ce mergi la Steaua. A fost un moment care mi s-a părut. Da, sinceritatea nu e întotdeauna un lucru care să te ajute, mai ales dacă ești fotbalist, dar în general, în presă, e bine să nu spui chiar atât. O astfel de moment de sinceritate a avut Robinho, care a ajuns fotbalist la Manchester City înaintea epocii arabe, cred, și el a spus, mi s-a spus că voi veni la Manchester, dar el a trăit tot timpul cu impresia că la United va ajunge și când s-a văzut la City, nu înțelegea care e treaba, de ce e îmbrăcat într-un tricou blu și așa mai departe. Deci chiar el a spus lucrul acesta. Raul, cum ți se pare echipa națională acum? Sperăm cu toții să ajungă la Euro. Pe acea poziție pe care ai jucat tu, se încearcă acum tot felul de formule. A debutat Bârlige, a debutat de asemenea Luis Munteanu. Cum ți se par băieții aceștia noi care pot fi atacanții viitorului pentru Naționala României? În primul rând, echipa națională a României îmi place. Mă bucur că
a câștigat ultimul meci, pentru că jucând cu... trebuie să câștigi. Nu există nimic. Nu există... trebuie să câștigi. După care avem o linie de clasament, zic eu, bună, spre foarte bună. Eu îmi doresc să se califice și mai multe, sincer, la momentul ăsta nu mă interesează cine joacă, cum joacă, unde joacă. Doar îmi doresc să ne calificăm și punct. Alex, ne calificăm. Pentru Naționala Israelului, fotbaliștii de la echipele din campionatul Israelului, de la Maccabi Tel Aviv, de la Maccabi Haifa și alte echipe, sunt importanți. Ei au o pondere mare de jucători din campionatul intern. Campionat care nu se poate desfășura în condițiile dramatice care există acum în Israel, în fâșia Gaza. Cum te aștepți să se deruleze în continuare lucrurile în grupa noastră? Vom juca în compania Israelului? Cât de afectați vor fi jucătorii și echipa națională a Israelului de ceea ce se întâmplă în țara lor? Din punct de vedere sportiv, vor fi afectați dacă nu se antrenează și nu joacă meci. Probabil că nu se antrenează în această perioadă. Mi-e greu să cred, da. Decât dacă vor pleca în străinătate pentru anumite stagii de pregătire. Dar chiar și așa nu vor avea meciuri oficiale. Din punct de vedere... Sigur, fotbaliștii israelieni care sunt la echipe din străinătate... Vorbesc de cei care evoluează în campionatul intern. Spuneam că sunt importanți și cei care joacă. De cei care joacă în campionatul intern. Asta e prima parte. A doua parte este latura emoțională. Și faptul că ei sunt într-o situație nefericită, probabil că le va da un imbold în plus, pentru că vor lupta pentru o idee. Și dacă antrenorul va avea abilitatea de a construi această idee, că vom merge la european și suntem o nație importantă și nu vom dispărea chestii legate de ceea ce se întâmplă în Orientul Mijlociu, atunci va putea cumva să atingă această latură emoțională. Altă problemă a lor va fi că vor juca 3 meciuri, din ce am înțeles? Ba chiar 4 e posibil. Da. Atunci va fi o problemă, pentru că da, la primul meci te poți folosi de această latură emoțională. Să spunem că și la al doilea joci în 72 de ore. Dar după aceea se acumulează o stare de oboseală. Mai ales că tu nu ești obișnuit să joci meci. Că asta ne va putea. Că noi, teoretic, suntem programați după meciul lor cu Elveția. Și atunci ei vor trebui să joace multe meciuri, mă rog, dar și ar fi o programare bună pentru noi, știi, că ei vin după meciul cu Elveția. Dar am auzit și această teorie, cum că meciul cu Elveția nu va fi tratat la intensitate maximă, pentru că ei își permit să piardă cu Elveția. Dacă ne bat pe noi, sau chiar dacă fac egal cu noi, s-ar putea să le fie suficient. Pentru că câștigă meciurile cu Kosovo și Andorra și ne depășesc. Nu avem cum să mai depășesc. Da, e complicat. Asta doar dacă îi batem și noi pe Elveția, ceea ce e foarte important. Cine nu va trata meciul cu Elveția serios? Israelul? Da. Adică nu că nu l-ar va trata serios, dar ei se vor concentra pe meciul cu noi. Principalele energii și le vor păstra pe meciul cu noi, că aia este ca o finală, adică își pot permite să piardă meciul cu Elveția. Nu merge așa la fotbal. Da. La fotbal nu merge așa. Cu cine jucăm? Cu Elveția. Jucăm cu Elveția. Primul meci e singurul care contează. Următorul începe de... Nu merge așa la fotbal, pentru că jucătorii... Da! Eu, ca suporter al lui Liverpool, am suferit teribil când echipa favorită a lui Raul, Madridul, o spulbera pe Liverpool și pe banca de rezerve a lui Liverpool era toată floarea cea vesită. Steven Gerrard, Luis Suarez, pe toți îi păstrase Brendan Rodgers, îi păstrase ca rezerve, că avea meci în weekend cu Chelsea în campionat. Adică poți să vezi astfel de lucruri. Un meci uriaș în Champions League cu Madridul să fie tratat astfel, din cu rezervele. Din perspectiva antrenorului e posibil, pentru că el alege până la urmă primul 11. Din perspectiva jucătorilor, e imposibil, pentru că jucătorii sunt condiționați de când s-au apucat de fotbal, că primul meci e cel mai important. Ei sunt inconștient, primul meci e cel mai important. Nu, doar, dar nu ai cum să schimbi asta, pentru că au făcut asta 25 de ani. Nu poți să schimbi chestia asta, modul ăsta de gândire. Raul, l-am văzut mai devreme pe Dorin Rotariu, acum în această ipostază de jucător acela de la FCSB și acum circulă această informație pe piață cum că FCSB, din moment ce a făcut acest efort financiar de a-l oferă un salariu mare lui Dorin Rotariu, nu va mai fi atât de dornică să-l aducă pe Ștefănescu, de exemplu, în pauza de iarnă. Și atunci ar fi drum liber pentru Rapid.
Crezi că este o alegere mai bună să-l iei pe Dorin Rotariu fără sumă de transfer și cu un salariu bun? Sau să investești o sumă mare în suma de transfer a lui Ștefănescu? Nu vreau să comentez aici. Nu vreau să intru în subiectul ăsta. Decizia clubului și atunci... Cum ți se pare Ștefănescu? Un jucător foarte bun. Ar fi o pierdere pentru FCSB dacă el ar ajunge la Rapid? Asta trebuie să întrebați pe cei care conduc Steaua. Ok. Alex, tu poți să ne spui ceva pe această temă? Există această teorie că Rapid are cale liberă. Acum nu va mai avea parte de concurența celor la FCSB, că FCSB l-a luat pe Rotariu. Și atunci... Ștefănescu e un jucător foarte bun. Un jucător, unul din cei mai buni jucători din România, cu o constanță în ultimele sezoane. Și de obicei vrei să iei jucători care sunt în ascensiune și nu jucători care au nevoie de o anumită perioadă, cu tot respectul pentru Dorin, care au nevoie de o perioadă de reacomodare. Acum nu știu cine ar da mai multă satisfacție. Asta e o nouă chestie de experimentare, să vedem cine joacă în teren și cine joacă mai bine. Dar Ștefănescu e clar un jucător, sigur unul din cei mai importanți, dacă nu cel mai important jucător pentru a fi transferat în următoarele perioade de transfer. Dar Nea Gigi nu a declarat că se oprește. Că se oprește. Da, sigur. E doar așa o supoziție. L-ai pe Rotariu, poate te gândești să nu mai... Dar nu e obligatoriu să se întâmple lucrul acesta. Ne aducem aminte, a luat 7. Când te-a luat pe tine, a luat 7 de la Unirea Urzice. Păi m-a luat după aia. Ai fost... Chiar mă miram atunci. Deci a luat 7... Becali a reușit performanța de a lua 7 și să nu le ia pe cel mai bun de la Unirea Urziceni. Pe asta mi se părea... Cred că a fost un lucru foarte bun pentru mine. Că spuneam atunci prin emisiunea asta, cum o să iei 7 de la Unirea Urziceni, să nu le mergi pe cel mai bun, să iei o grămadă, dar că mie mi se părea Raul Rusescu cel mai bun jucător al Unirii Urziceni. Cine era Raul cel mai amuzant dintre coechipierii tăi de la Steaua? Cum să fie? Amuzant. Cel mai amuzant. Încerc eu un clasament. Cristi Tănase. Unde era în clasamentul ăsta? Era acolo și el. Era acolo, nu? Era pe podium. Era pe podium. Da. Hai să spun ceva. Noi am avut, am mai spus-o, mai devreme am spus, am avut un grup foarte bun. Foarte, eram prieteni. La un moment dat eram prieteni. Noi dacă vreau să facem o masă, nu prea aveam pe unde să facem o masă, că veneam cam majoritatea. Foarte, un grup foarte. Și aveam glume de vestiar foarte mișto între noi. Superbe. Nu erau chiar toate. Nu erau toate, dar... Unele mai erau și mai puțin. Dar, în schimb, eram foarte ok ca și grup. Și acceptam multe lucruri de la fiecare. Că nu toate glumele de vestiar sunt mișto. Da. Crede-mă. Da. Dar știu jucători care făceau și glume mai așa, mai îndrăznețe la adresa coechipierilor și așa mai departe. Alex, cine erau cei mai amuzanți în vremurile acelea ale voastre la Steaua? Clar, Lato era numărul 1. Lato era numărul 1. Era... Apropo, avea bucuria aia incredibilă pe care a arătat-o și la meciul, la golul acela fabulos. Cu bucuria aia o avea și în vestiar. Așa, cu ochii și cu short-ul pe care și trăgea până la piept când se bucura. Victor Pițurcă, înțeleg că a spus că a fost deranjat de felul în care Latovlevici se bucura. Adică arăta așa neseriozitate în opinia lui. Să vii să stragi short-ul până la... Asta era perspectiva... domnului Pițurcă și sigur că perspectiva celor născuți înainte de anii 70, aceasta este, ăsta e adevărul. Dacă arăt bunicului meu bucuria asta, spune că e măscareală. Dar în momentul ăsta să fac lucruri mult mai, nu știu cum să le numesc, nu vreau să folosesc un termen pentru ceea ce se întâmplă pe rețelele de socializare. Acum este cu totul acceptat și ceea ce făceam noi acum 15 ani par o banalitate, acum să fac lucruri mult mai, la un nivel mult mai mare. Raul Rusescu, Alex Băurceanu, a fost o reală plăcere, vă mulțumesc foarte mult pentru prezența la ProSport Live. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim că v-ați uitat la emisiune și vă invit să rămâneți pe ProSport pentru că urmează drumul spre Paris. Daniel Nazare are doi invitați, e vorba de
Acuța Stoenescu, care vine din basketul feminin, și de asemenea Cătălin Burlacu, el este manager general la Federația Română de Basket. La Jocurile Olimpice la Paris va fi reprezentați în basketul 3x3 și vedem o nouă emisiune în care aflăm cum România se pregătește pentru Jocurile Olimpice de anul viitor. Să aveți o seară frumoasă pe timp.